Salutare tuturor și bine ați venit la canalul nostru Băieți Buni. Astăzi vrem să vă prezentăm o mașină nu foarte renumită, nu foarte nouă, cunoscută de toată lumea, acel E46, acesta este. Știu, nu avem ce să vorbim despre el, cunoaștem de atâția ani de zile, de vreo 20 de ani, este pe piață, toată lumea îl știe, însă ce vreau să vă spun despre această mașină care o filmez, am vrut să o filmez în mod direct, nu doar pentru cum arată și cum este, că o cunoaștem cu toții, modelul E46 seria 3, este un 320 diesel, 150 de cai, fiind mai multe variante de diesel și asta nu este necesar să vă umplu capul cu informații că este internetul plin de așa ceva. Ce vreau să vă arăt? Nu arată deloc rău la vârsta de 20 de ani. Așa, revenim la treburile noastre. Nu arată deloc rău la vârsta de 20 de ani, care este din 2002 această mașină. Mai exact, suntem în 2022. Vreau să vă arăt. Da, are niște jante originale de BMW, nimic discuri, atât pe față cât și cele din spate. Avem frână pe disc, ceea ce pentru anii aceia foarte bun, foarte eficace. Ce vreau să vă arăt este dimensiunea cauciucului, 225 pe 45 pe 17. Ce să vă spun despre el? Prea mult nu am ce să vă spun despre această mașină, își face treaba, însă ce vreau să vă uimesc este următorul lucru. Da, are un interior destul de ok, normal. Scaunele după atâta timp au început să rupă, dar pielea este diferită, mult mai groasă față de cele de acum. Aici avem doar schimbarea oglinzii electrice. Geamurile la acest model sunt aici, cel de față, cel de spate, dreapta față, dreapta spate, blocare pentru copii, clima, o navigație cu Android. Așa arată navigația aprinsă, aici ne arată kilometri, dacă avem farurile aprinse, o mini tabletă ce se poate activa prin atât prin Bluetooth cât și pe un wireless, cu cameră de mașalier. Uitați, o rezoluție destul de bună pentru această cameră. Diametrul este de 10 inch. Volanul este de un BMW X3, nu este de E46 original. S-a schimbat între timp pentru anumite chestii. Ce este cel mai interesant la această mașină? Sunt kilometri, 472.257 de kilometri. Spuneți-mi ce mașină, ce BMW sau ce alte mașini mai ajung la kilometrii ăștia și să fie încă să arate relativ bine. Îmi place cum se aud ușile și în ziua de astăzi a plin. Pentru kilometrii care îi are făcuți reali, arată destul de ok mașina. Normal, zgârieturi pentru bătrânețea ei, nu este chiar spectaculos, dar ce putem să vorbim despre această mașină? Merge destul de bine, o să facem o probă. Spațiu, un portbagaj destul de bun, haideți să-l vedem. Este destul de încăpător. Nu știu exact să vă spun litri. În România să știe 2 saci de porumb și 3 de cartofi când se duce cu el la furat. Această mașină în România este folosită pe post de căruță. Nu mai există un exemplar care să te poți deplasa cu el
cu încredere să faci cel puțin pe jumătatea acestor kilometri care are această mașină, pentru că s-au folosit pentru drifturi, s-au folosit pentru alte lucruri, au exploatat-o, au distrus-o. Cele care au rămas doar niște prototipuri care lumea le apreciază și le ține în garaj. Nu le rup și nu le duc pe câmp în loc de căruță. În spate nu pare atât de învechită datorită navigației cu Android, dar totuși are 20 de ani, se cunoaște mașina. Plafonul cu aceste steluțe din cauza căldurii în Spania, plafonul ajunge la undeva la 60 de grade și este normal să cadă. Pentru mânurile care le are în spate, uitați-le, de agățat ceva. Închidem și ușa. O distanță rezonabilă. Eu am o înălțime de 1,75 m și stau destul de confortabil. Cel de mijloc este doar de 4 locuri, cel de mijloc nu poate sta atât de bine. La picioare, clar, se de aprecia că se poate băga picioarele sub scaun, iar scaunul meu este destul de în jos dacă îl ridicăm. Dacă ridicăm scaunul, uitați cât loc am. O piele destul de groasă. Asta nu mai există, s-a rupt, avea un cizătoare. Foarte rezistent mânerul în scârție. Volanul se aude un pic. Cotiera scârții foarte grav. Frâna de mână un mic joc. Este un plastic, la fel ca și aici. O scrumieră. Bordul este foarte, nu atât de moale, dar nici atât de tare, în care nu se aude absolut nimic. Un pic aici. Asta joacă pentru că se poate. Era acea renumită cu telefon. La fel scârție. La fel aici farurile, scurtă, lungă, automat, proiectoare față, proiectoare de ceață, intensitatea la volan de luminozitate. O mașină la vârsta ei destul de dotată. Aici putem băga ceva. Are la fel aici un loc de depozitare. Destul de rezonabilă. Trebuie să vedem în exterior. Farul cu xenon. Din fabrică, ceea ce lucrul ăsta era o dotare. O cărță de mari, venim din străinătate cu 2 lei, ne cumpărăm un BMW 100 mai șmecheri. Păcat de marca BMW. Și surpriză, acest BMW are semnalizare. După cum puteți vedea, și funcționabil. Și în partea dreaptă la fel. Da, după cum ați observat, este automat în 5 rapoarte. Haideți să facem un test la drum. E 20 de euro.
1,89 €. Ăla, déjalo que lo hago yo. €20, 10 litri 53, 1,89 €. Destul de zgomotos, pentru că, cum v-am spus, se apropie de 1,5 milioane de kilometri, dar funcționabil. Destul de bine, avem soarte în față. Încă trage. Kilometri care iar e făcuți. Merge. În care putem să ne alegem la vremea respectivă. În ziua de astăzi un 328 este foarte greu de găsit. Cam o foarte largă de motorizare, pilot automat, funcționabil, comenzi pentru radio, pentru muzică, la fel funcționabil. A fost o mașină cât de cât dotată la vremea respectivă, apreciată, dar cu timpul s-a folosit doar pentru, uitați un alt membru, s-a folosit doar pentru scopuri de distracție și cam atât. Nici de cum pentru ceea ce oferă această mașină. Să te poți deplasa de la punctul A la punctul B, să-ți faci treaba și nu să ne dăm mari că avem BMW. Funcționează semnalizarea. Aceste mașini funcționează semnalizarea. Doar cine dorește o poate utiliza.